Așa, ne vedeți toți în linie. Am vrut să salvăm vieți. Am vrut să fim nobili. Am vrut să facem de toate. Dar ingerașii ne strică nouă toată activitatea pentru că ne ia Dumnezeu mașinile. Au ieșit aia de la Vrem bancă. să ne revoltăm. Vrem să ne revoltăm. Nu putem să facem un sacrificiu în acest oraș dacă ne iau ingerașii mașinile. Mare adevăr, mare adevăr. Ne mai puteți spune altceva? Așa, până altceva, doresc eu, alături de toată poliția română, să transmitem acestor ingerași care dau la Dumnezeu mașinile, să ne ia la toți pula în gură. Așa, o să cenzurați. Totodată, prin acest fapt, doresc să le mai transmit că o să plece toți oamenii din acest oraș dacă să mai ia la Dumnezeu mașinile în acest hal. Toți de aici ne-a supărat și nu am mai participat. Dacă se mai iau. Taci că-ți dau peste cap, așa. Și toți de aici nu mai facem niciun jaf dacă ne mai ia mașinile. Hie! Atât am avut de zis.